trecută. Cine este pentru? Pentru. Pentru. Votați pentru? Votați pentru. Votăm ordinea de zi propusă. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea decontării cheltuielilor de navetă pentru personalul didactic și didactic auxiliar pentru luna martie. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind alegerea unui nou președinte de ședință al Consiliului Local al Comunei Almăi. Și punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de pază al Comunei Almăș pe anul 2024. Propun spre aprobare punctul 1. Stați. Ce spuneți? Alo. Pentru. Propun spre aprobare punctul... Nu. Mai avem pe ordinea de zi încă două puncte. Nu e pe ordinea de zi. Pe suplimentare încă două proiecte. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea statutului de studiului de fezabilitate privind obiectivul de investiție, extindere sistem de iluminat public. Stați un pic așa, că eu am întrebări aici. La suplimentarea ordinii de zi. Așa. Stați. Vreau să întreb care este motivul pentru această urgență. Nu știu inițiatorul. Ok, din punct de vedere legal, juridic, sunt întrunite condițiile articolul 135 aliniatul 8 din Codul Administrativ? Și anume? N-am articolul în față. Se referă la suplimentarea ordinii de zi. Dacă sunt întrunite condițiile... Pentru motive urgente. Adică Da. Trebuie justificată urgență. Exact. Eu consider că nu sunt întrunite și votați împotrivă și mai mult decât atât, ieri am primit materiale în jurul orei 5. Am atras atenția asupra acestui. Sunt, până acum sunt, cât sunt? Mai puțin de 20 de ore. Am avut 220 ceva de pagini. Nu am putut să mă pregătesc și n-am putut să iau la cunoștință de aceste materiale. Din acest motiv votez împotriva. Votați pentru sau împotriva suplimentării? Domnul votează împotrivă. Nu, stați că discutăm că e explică lucruri. Și punctul 2 de pe suplimentare e proiect de hotărâre privind acontarea de documentației de avizare a lucrărilor de investiții a indicatorilor tehnico-economici actualizați. Bine. Cristi? Eu consider că nu sunt întrunite condițiile pentru a suplimenta ordinea de zi. Eu citesc, eu mă credeam. Deci are făcut din nou, e vorba de proiectul ăla de... Neamica, sunt 220 de pagini. Nu am avut timp să iau la cunoștință de 220 de pagini de la ora 5 de ieri după amiază și până acum. Sunt 20 de ore am avut la dispoziție. Eu te cred. Și nu sunt întrunite, din punctul meu de vedere, nu sunt întrunite condițiile legale pentru a suplimenta ordinea de zi. Era vorba despre... Perfect de acord cu dumneavoastră. Am văzut despre ce e vorba, am citit titlurile, intuiesc despre ce e vorba, dar din punct de vedere legal nu ne încadrăm. Erau făcute și le-a reactualizat la nivelul lunii ianuarie 2024. Trebuia să te respecte termenul legal de comunicare a documentelor pentru a putea discuta despre acest lucru. Și al doilea este modernizarea străzii Elia Ion, care adică de la TP și... Da. Are doamna primar posibilitatea să reconvoace Consiliul Local în termen legal, să ne pună ne aducă la cunoștință materialul și n-am nimic împotrivă să ne pronunțăm pe acest aspect. Dar în momentul de față nu pot să fiu pentru suplimentarea ordinii de zi. Și acum cât? În termen de cât? 3 luni. Are mâine posibilitatea să convoace Consiliul Local. Și pe extraordinară. O extraordinară. Sunt 3 zile legale, avem timp să ne documentăm pe aceste materiale. Deci, motivat de împrejurarea că nu se justifică o urgență de suplimentare a ordinii de zi. Și motivat de împrejurarea că sunt mai puțin de 24 de ore de la momentul la care s-au comunicat materiale de ședință foarte ample.
220 de pagini. 220 de pagini. Da, Cristi, dar e vorba de cetățenii comunei, Cristi, că la urmă... Perfect de acord. Perfect de acord. Acum a ieșit drumul, acum a adus proiectantul. Da, Neanica, dar n-am avut timpul să luăm la cunoștință despre asta. Dumneata ai citit 220 de pagini? Sau careva dintre noi le-a citit în 20 de ore? Să le votăm așa în alb, fără să avem cunoștință? Eu nu votez. Dacă altcineva își asumă riscul ăsta, e problema lor. Eu nu votez așa ceva. Haideți să-i dăm posibilitatea doamnei primar. Dacă era aici și avea posibilitatea să spună punctul de vedere, era mult mai bine. Dacă a preferat să nu participe. Am înțeles. Revenim la aceeași discuție pe care am mai avut-o de vreo 3 ori până acum. Nu e corect față de noi, consilierii locali, să se comporte așa. Nu este corect. Pentru că noi suntem factorul legislativ în această comună. Adică, domnul Consiliu încearcă să explice faptul că nu e o autoritate deliberativă care are nevoie de timp ca să delibereze. Da, Exact. Și nu o mașină. Exact. Să votăm în blanc unele lucruri. Și atunci vom numai ordine de zi. Da. Și rămâne pentru... O altă ședință următoare. Aia pe 7. Dar aveți cât? Tot pe 7. După 7. Pe 7 pot. N-ai cum că este e lumea liberă. Când o faci? Poate să o convoace mâine sau o convoace cu data de 7. Cum facem mâine ședință? Sau în seara asta, o convoacă cu data de 7. Poți să se convoace toți trei. În fine, asta hotărăște. Ok, da. Da, da. Inițiator și Da, inițiator. persoana care convoacă. Păi și atunci, cum votați? Împotriva suplimentării ordine de zi. Toată lumea, da? Da. Nu votez pe el. Și eu votez pentru. Eu știu că a fost... Și dumneavoastră votați fără să citiți materiale, să înțeleg, nu? Deci, eu Știi ca să Nu. Nu, stai Scurt. să spun. Eu știu că s-a cerut ca să se facă și m-am uitat peste ele să se calculeze mai bine. Chiar tu Și ați citit calculele, v-ați documentat? Eu m-am documentat. 220 de pagini în 20 de ore. Nu trebuie să le citesc. Eu m-am uitat la sume. Și nu mai erau... Și sunteți de acord cu sumele de acolo? Da, eu zic că da. Eu sunt împotrivă. Împotriva suplimentării. Nu am ajuns la dezbaterea proiectelor. Dar asumați-vă ceea ce votați. Deci nu ne jucăm aici. Nu ne jucăm cu banii cetățenilor și cu legea. Nu ne jucăm. Nu este un motiv întemeiat de a suplimenta ordinea de zi. Nu sunt întrunite condițiile art. 135 aliniatul 8 din Codul Administrativ. Și să consemnați, domnul secretar, Păi ce scrie la 135? la În avizul Comisiei Juridice că este împotrivă. În conformitate cu prevederile articolului 133, alinea 134, 135, aliniatul 7. Da, dar nu sunt întrunite cele de la 135 aliniatul 8. Că n-a fost mai de mult ca să citim. Nu, care este motivul de urgență pentru suplimentarea ordinii de zi. Adică, motive de urgență înseamnă o calamitate, înseamnă o chestie care s-a întâmplat ieri și trebuie convocat sau suplimentat cu ceva temeinic. În cazul de față nu există aceste îndepliniri a condițiilor. Asta vreau să zic. Păi atunci rămâne așa, da. Îl aprobăm pe ăsta și rămâne și punem. Și nu ești de acord cu amândouă? Eu nu sunt de acord cu suplimentarea ordinii de zi. Da. Și rămâne suplimentarea pentru să facem o... Deci se respinge cu 6 voturi suplimentare. Exact. Cum să se respingă? Suplimentarea ordinii de zi. Explicați-mi, domnul președinte. Cristi zice că nu e urgență ca să votăm asta și să facem o ședință extraordinară mâine sau când stabilește doamna primar, poi mâine, joi, că mâine sau eu știu când stabilește dânsa și să o punem prin suplimentarea ordinei de zi, să o aprobăm atunci.
Perfect de acord, dar cu legea nu ne jucăm. Și în ziua de Paște. Domnul președinte, facem altceva. În lipsă de vorum, ședința nu s-a putut ține și gata. Care vorbim? E formă. Păi ce, dar intră 2 minute și... Intră, vorbim. Da, Așa, votează colegul, votează și el dacă e ceva. Ea poate să fie aprobată dacă nu-i patru. Poate să aibă dreptate și domnul Istudor. Domnul Ilagan, Are dreptate. s-a afirmat. Și ce Să dată? fie, mă. Și ce dată să fie? Păi ce facem? Da. Stați un pic. Să nu știu, Domnul Nica, o să conservăm procesul verbal ce anume? Ce anume? Că până la urmă domnul... Domnul președinte, dumneavoastră sunteți președinte de ședință și trebuie să luați o hotărâre. Decizia era dumneavoastră. Da, sigur. Păi, dar ce să mai crește? Adică... Așa să Îmi cer scuze că intervin, avem doar o singură problemă. Asta. Avem mai multe. Avem o problemă procedurală care constă în faptul că dacă nu alegem un nou președinte de ședință, mandatul domnului președinte Nica expiră. Îl putem alege la începutul ședinței următoare, președinte de ședință. Conduce ședința cel mai în vârstă consilier local, până alegem așa și pe urmă îl punem președinte pe cine o să fie ales. Nu contează. Păi și decât să vă complicați pe lipsă de quorum, nu puteți să respingeți în corpore. Respingem ce? Respingem ordinea. Suplimentarea Suplimentarea ordinii de zi. Da. Asta ziceam și eu. Asta zi, domnul președinte. Propune suplimentarea ordinei de zi la vot. Deci domnul Scarlat, pentru sau împotrivă la suplimentare sau mergeți cu colegii? Pe votul colegilor. Și bine dacă sunt pentru suplimentare. Păi Împotrivă. Da, sunt în minoritate. Oricum se va respinge. Că nu se face forum. Sau vă abțineți? Ne abținem. Ne abținem. Deci 2 împotrivă și 4 abțineri. Da, da, zi. Noi ne abținem și zi. Stați un pic să la votul. N-aude bine, n-aude. Deci, vă hotărâți? Da. Să am direcția cu mama, mă sise. Nu mai jura că te auzi pe YouTube. Păi, da. Deci, Spune-mă. Vedere lui Pietru la ușesă. noi votăm și... Vrei să votăm și pentru, dar nu e majoritate. Degeaba. Nu, că nu avem, că suntem 4. Trebuie să fie majoritate 6. Din 6, 2, 4 poate să fie. Da, și votăm toți că sunt de acord. Așa votați. Pentru. Aș citi materialele. Vă întreabă domnul Totora. Ia, vă discutați. Da, o mare parte din ele am citit Cristian. Când? Ce să? Când? Azi dimineață, nu te-am văzut. Azi dimineață mă uitai așa un pic peste ele. Păi sunt 220 de pagini. Trebuie să le citești. Bine, nu spun să pe toate, mă uitai că sunt foarte multe articole, deci în mare mă uitai un pic peste ele. Ok. Colegii dumneavoastră au zis că nu le-au citit. Și o să voteze necunoștință de cauză. În afară de asta, Ce? nu sunt întrunite condițiile pentru a suplimenta ordinea de zi, condițiile legale. Nu e urgență. Asta vreau să zic. Măi, Ioane, Mâine tu poți să vii dacă pune mâine. Oricând. Ioane, convocăm ședința extraordinară. Ioane, eu sunt președinte. Rămâne așa. Noi 4 ne abținem, 2 Împotrivă. împotrivă și să fie tot în ordine peste o zi, mâine sau poi Poimile pe 2. Oricând. Oricând. Treceți un Filmează și în cură, că e gură. Îi filmez pe colegii de la PSD? Filmează colegii de la PSD. Aici trebuia să stea colegii de la PSD. Astea sunt scaunele lor. Lipsă. Și acolo, lângă domnul secretar, trebuia să stea doamna primar.
că suntem 6, deci propunem un nou președinte. Nu la începutul ședinței următoare. Acum, îl avem pe ordine de zi. Acum, că avem vorbă. Stați un pic. Acum. Avem forum. Aveți Și Da, noi să da. propunem și se trece Cine zic? La discutarea, da. Odată, proiect de hotărâre privind aprobarea președinte. recomandării. Te pun președinte. Cristi, deci, da, Cristi, Da. citesc punctul 1 Da. de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea decontării cheltuielilor de navetă pentru personalul didactic și didactic auxiliar pe luna martie 2024. Nu sunt discuții din partea mea pentru. Pentru. La fel, domnul Toți. domnul Scarlat. Unanimitate. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind alegerea unui nou președinte de ședință al Consiliului Local al Comunei Almăș. Am eu o propunere. De cine propui? Da, ce a fost? Domnul Totora. Pe domnul Tudor. Pe mine că n-am fost, da, nu era o problemă. Târziu acum. Secretul a fost, știi. Domnul Totora l-a Îl propus pe propus să domnul fie la Ion. Pentru. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de pază al Comunei Almăș pe anul 2024. Aveam câteva observații aici. Inițiatorul de proiecte, doamna primar și Doamna primar. Și Mădălin? Mădălin viceprimarul să-l pună în aplicare. Care? De obicei, inițiatorul era viceprimarul. Viceprimarul, da. În fișa apostolului, da, el. Nu înțeleg de ce această inadecvență. Și nu mi se pare normal să primim proiectul de hotărâre de Consiliul Local privind paza Comunei Almăj pe anul 2024 și noi suntem în 30 aprilie. Adică deja s-au dus 4 luni din an. Așa le aprobăm totdeauna. Nu. Atât aprobate până la 31 decembrie anului precedent. Dacă intră în vigoare începând cu 1 ianuarie. Păi când eu țin minte de când a făcut paza, de când erau înainte gardieni. Dacă se făceau greșit, atunci nu înseamnă că trebuie să greșim în continuare. De 3 ani de zile, Anul că erau contract. știi, de dar- 3 ani de zile le spun în fiecare an să-l redacteze, să-l pună spre aprobare Consiliul Local până la 31 decembrie. Da, Cristi, dar dacă înainte ai avut contract, dau un exemplu. N-am treabă ce era înainte. Eu spun cum este legal. Cum zice domnul secretar? Fiindcă domnul 28, dar trebuie făcut înainte, din câte am înțeles, planul de pază a plecat pe procedură de avizare, nu? Pe la poliție, pe la... Da. Poliției. Ok. Nu cunosc motivele pentru care Am înțeles. a supus dezbaterii cu întârziere. Dar normalitatea este să aprobe la sfârșitul anului pentru anul următor. Da. Ok. Faptul că cele 4 luni Deci, s-au acoperit, îl aprobăm și- Măcar de acum încolo să fie. Îl aprobăm fără niciun fel de discuție, dar rugămintea mea pe care o reînnoiesc este să ne fie adus la cunoștință până la 31 decembrie. Nu deja că suntem a trecut o treime din an. Ok. Ok. Stați. Nu mai, că e Nu s-a făcut. de clar, mai aveți ceva de văzut. Nu supuneți la vot? Ba da, Da, da. cine pentru? Pentru. Pentru. Al cui sună? Ciotan. Îl sună că e la serviciu. Să dea date. Debit. E pentru. Îmi dă parametrii ăia. Trebuie să dea situația din... Uite că pe Dunării. De asta s-a pentru... Viața la mare. Termină ședința. Apă la zi. Să mai întrebăm o dată cum votează. Da, da. Hai că avem ședință de bec. Suntem de acord cu nici. Nu stăm de acord cu proiectul de hotărâre privind aprobarea planului de pază. Deci, începând cu 1 ianuarie de la anul să vină în luna decembrie pentru anul următor. Ești de acord? Vrei ceva? Pentru că doamna primar și domnul viceprimar n-au fost prezenți, n-am mai solicitat la începutul ședinței să trecem capitolul diverse pe ordinea de zi, dar să aveți în vedere că de acum încolo să solicit la fiecare ședință. Asta e tot, nu, Nenica? Nu. Da. Mulțumim.